Se spune că istoria este scrisă doar de cei care dețin victoria. Fapt adevărat atunci când analizăm evenimentele din timpul celor de-al doilea război mondial. În multe scrieri istorice, aliații sunt prezentați ca fiind eroul, puterea care a scăpat omenirea de atrocitățile lui știți voi cine și ale Japoniei. Deși cărțile de istorie prezintă acțiunile aliaților ca fiind pozitive, realitatea este cu totul alta. În timpul celor de-al doilea război mondial, aliații au săvârșit nenumărate atrocități, deși acestea nu au fost mai oribile decât cele realizate de Axă. Un aspect este clar, războiul scoate la suprafață brutalitatea din oameni. Faptul că SUA a fost prima țară din istorie care a utilizat bombe atomice în Hiroshima și Nagasaki este extrem de cunoscut. Argumentul faimos pe care aceștia l-au precizat după bombardamente sugera că Japonia nu dorea să se predea. O acțiune de această anvergură fiind necesară pentru prevenirea unui război teritorial care ar fi durat zeci de ani și ar fi costat milioane de vieți omenești. Însă, cu mult timp înainte de bombardarea orașelor Hiroshima și Nagasaki, SUA ataca regulat orașele cu civili din Japonia pentru demoralizarea inamicilor și pentru creșterea numărului de morți. Generalul Curtis LeMay a fost cel care a ordonat atacurile. El consideră că japonezii nu se vor preda până când o bună parte dintre aceștia nu va muri. Pe 9 martie 1945 și-a dus planul la un alt nivel. A ordonat începerea unui raid aerian asupra orașului Tokyo. Spre deosebire de celelalte dăți în care au fost bombardate regiuni ale Japoniei, de această dată au folosit cilindri cu napalm și vaselină. Peste 40 de kilometri pătrați din oraș au fost incendiați și aproximativ 100.000 de persoane au fost ucise. Generalul LeMay a declarat ulterior că bombardamentele cu napalm au ucis mai multe persoane decât bombele atomice de la Hiroshima și Nagasaki la un ochi. Soldații ruși violau femeile după eliberarea Poloniei. Chiar și în prezent, Rusia nu are cea mai bună reputație dintre aliați. În acea perioadă, fiind una dintre cele mai periculoase facțiuni, dar era necesară cooperare cu Rusia pentru distrugerea lui știți voi cine. După o luptă extenuantă, majoritatea soldaților au revenit la un comportament primitiv. Chiar Stalin a aprobat ca soldații să violeze inamicii pentru că el consideră că astfel îi va distruge pe aceștia și din punct de vedere psihologic. În majoritatea orașelor nu au avut loc doar violuri din răzbunare. Armata Roșie, din acea perioadă, a devenit cunoscută pentru eliberarea lagărelor în țări precum Polonia. După luptă, soldații au considerat că pot lua tot ce își doresc, violând nenumărate victime ale nazismului. Ei considerau că prin acțiunile lor au făcut un favor imens Europei eliberând continentul de tirania naziștilor. Operațiunea Paperclip a fost mult mai oribilă decât se crede. În timpul celui de-al doilea război mondial, SUA și alte țări își doreau tehnologia germanilor și cunoștințele secrete ale naziștilor. La sfârșitul războiului au descoperit că naziștii dezvoltau arme inimaginabile, precum gazul sarin sau ciuma bubonică. Așadar, în loc să le distrugă, SUA a decis să ia cercetătorii din spatele proiectelor. Scopul era aducerea a 90 de cercetători germani în SUA și utilizarea cunoștințelor acestora pentru americani. Oamenii din spatele cercetărilor au comis acțiuni oribile sub regimul lui știți voi cine. Majoritatea știa exact cum funcționau lagărele de concentrare. Personal, acești cercetători alegeau sclavi din lagăre pentru a munci la proiectele lor. Alții munceau la dezvoltarea armelor chimice, fapt ce nu poate fi pus pe seama urmării ordinelor. Din nefericire, majoritatea au îmbătrânit în timp ce lucrau în cadrul guvernului din SUA, nefiind niciodată pedepsiți pentru consecințele acțiunilor lor. Soldații din SUA au început să colecționeze craniile japonezilor. Atrocitățile japonezilor din timpul celui de-al doilea război mondial sunt foarte bine documentate. Majoritatea persoanelor au auzit de unitatea 731 a japonezilor și de acțiuni precum Marșul Morții din Bataan. Japonezii erau cunoscuți pentru tratamentele brutale pe care le aplicau prizonierilor de război, în unele cazuri aceștia fiind îngropați de vii. Însă, războiul scoate la suprafață brutalitatea din oameni. În timpul campaniei din Pacific, soldații americani au început să realizeze acțiuni considerate în prezent șocante și oribile. Au început să mutileze cadavrele japonezilor și să ia ca trofeu diferite părți din ei.
Uneori, chiar trimiteau acasă cranii ale japonezilor. Unul dintre cele mai obișnuite lucruri erau urechile pentru că erau ușor de tăiat, dar craniul era adevărata încoronare a reușitei lor. Pentru a îndepărta pielea de pe cranii, aceștia fie îl fierbeau, fie lăsau furnicile să consume hrana. Oficialii din cadrul armatei americane descurajau această practică, dar soldații au continuat să colecționeze cranii. Americanii au trimis dizidenții sovietici înapoi în Rusia pentru a muri. Omenirea a fost extaziată atunci când al doilea război mondial s-a încheiat. Multe persoane uitând ororile care au avut loc la scurt timp după încheierea conflictului. După faimoasa conferință de la Italia, unul dintre aspectele mai puțin cunoscute a fost promisiunea de repatriere a cetățenilor care au fost prizonieri de război. SUA a fost nevoită să repatrieze câteva milioane de oameni, majoritatea însă nu își doreau să se reîntoarcă în Rusia sovietică. Inițial, americanii au apelat la forță, dar acțiunile lor au provocat apariția unui număr mare de sinucideri. Așa că au început să plătească oamenii, spunând că îi vor trimite în alte părți când de fapt erau repatriați. Multe persoane au fost executate în Rusia pentru dezertare sau alte crime, în timp ce alți oameni au fost trimiși în lagăre de muncă. SUA și Marea Britanie au utilizat prizonierii de război germani ca sclavi. Pe parcursul războiului, britanicii au început să se confrunte cu o problemă, și anume adăpostirea și hrănirea prizonierilor de război. Astfel, că SUA a fost de acord să preia o parte dintre prizonieri. Însă, și în acest caz, prizonierii trebuiau cazați și hrăniți. Deși în cadrul Convenției de la Geneva utilizarea prizonierilor de război ca sclavi nu era permisă, SUA și Marea Britanie au decis să încalce reglementările. Având în vedere că majoritatea muncitorilor erau plecați la război, lipsa forței de muncă a fost înlocuită cu prizonierii de război. Desigur, nu erau chiar sclavi, erau plătiți, însă cu sume foarte mici. Muncitorii nu erau hrăniți deseori, deși ororile din lagărele de muncă ale aliaților nu se puteau compara cu cele ale Axei. Abuzurile au avut loc. Milioane de etnici germani au fost deportați în Germania după război. După război, aliații au întocmit un plan de deportare forțată a 12-14 milioane de germani etnici înapoi în ruinile Germaniei. În majoritatea cărților de istorie occidentale, acest eveniment nu este precizat, în mare parte deoarece aproximativ 500.000 de civili au murit în timpul realocării forțate. Majoritatea persoanelor au fost amplasate pe rămășițile taberelor de concentrare din Germania și au fost forțați să muncească pentru repararea stricăciunilor realizate de Germania țărilor din jurul ei. Majoritatea persoanelor deportate forțat au fost femei, vârstnici și bărbați sub 16 ani. Obiecție. Acest fapt susține că ideea că lagărele de concentrare nu și-au oprit operațiunile după încheierea războiului. Politica de ardere a pământurilor a lui Stalin. Cărțile de istorie menționează tehnica lui știți voi cine de ardere a culturilor de pe teritoriile din Germania invadate de inamici, însă, deși este considerată o practică utilizată doar de germani, și Stalin utiliza aceeași tehnică, dar mult mai riguros. Acesta nu ținea cont de modul în care erau afectați civilii și de lipsa hranei. Stalin deținea batalioane întregi care aveau rolul doar de distrugere a infrastructurii și a culturilor. Politica de ardere a pământului a lui Stalin a lovit cel mai puternic Ucraina, deoarece pentru teritoriu se luptau sovieticii și germanii, ambele trupe folosind aceeași tactică. Dacă te-ai uitat până la final și ți-a plăcut videoclipul, nu uita să te abonezi, să dai un like pentru că mă ajută foarte mult să mă dezvolt pe plan profesional. Deci, dacă eu mă dezvolt și voi veți vedea videoclipuri mai profesionale și interesante. Vă salut, ne vedem data viitoare. Pa, pa!